În cursul zilei de ieri, o patrulă a polițiștilor de frontieră din județul Mehedinți, în timpul desfășurării misiunii de supraveghere, a observat în Izvorul Frumos o embarcațiune gonflabilă cu 8 persoane, care se îndrepta din Serbia spre malul românesc al Dunării. La aproximativ 100 de metri de malul românesc, cei 8 bărbați au sărit în fluviul Dunărea, apa fiind scăzută, și s-au îndreptat spre malul românesc, iar persoana care conducea embarcațiunea s-a întors la malul sârbesc. În data de 19.10.2021, în jurul orei 16:15, o patrulă a polițiștilor de frontieră de la sectorul Poliției de Frontieră Porțile de Fier 2, pe timpul desfășurării misiunii de supraveghere, a observat pe direcția kilometrului fluvial 881 o embarcațiune pneumatică cu 8 persoane care se îndrepta din Serbia spre malul românesc al Dunării. La aproximativ 100 metri de malul românesc, cei 8 bărbați au sărit în fluviul Dunărea, cotele apelor fiind scăzute, și s-au îndreptat spre malul românesc, iar persoana care conducea embarcațiunea s-a întors la malul sârbesc. Imediat, un echipaj al Poliției de Frontieră a intervenit pentru aducerea în siguranță a celor 8 persoane la mal, totodată fiind anunțate autoritățile sârbe în vederea luării măsurilor ce se impun pentru identificarea conducătorului embarcațiunii. Ulterior, cei 8 cetățeni străini au fost conduși la sediul sectorului pentru verificări, unde li s-a făcut triajul epidemiologic de către echipajul medical. În cadrul primelor verificări s-a stabilit că persoanele în cauză sunt cetățeni din Egipt și Siria, 8 adulți cu vârste cuprinse între 24 și 61 de ani, care au părăsit teritoriul Serbiei încercând să intre fraudulos în România cu ajutorul embarcațiunii gonflabile conduse de un cetățean sârb. Polițiștii de frontieră efectuează cercetări, urmând ca la finalizare să fie dispuse măsurile legale care se impun. Poliția de frontieră a intervenit pentru aducerea în siguranță a celor 8 persoane străine la mal, totodată fiind anunțate autoritățile sârbe în vederea luării măsurilor ce se impun pentru identificarea conducătorului embarcațiunii. În cadrul primelor verificări s-a stabilit că persoanele în cauză sunt cetățeni din Egipt și Siria, 8 adulți cu vârste cuprinse între 24 și 61 de ani. Polițiștii de frontieră efectuează cercetări, urmând ca la finalizare să fie dispuse măsurile legale care se impun.